Da, văd că se mai fac transferuri în Liga 1. Am văzut acum un transfer anunțat de Dinamo. Încă un jucător... Ăsta, Olsen, nu știu cum? Nu. No. Patrick Olsen. Încă doi jucători din Nigeria. De 18 ani am jucat. Ai de la Tunari. Nu, dar probabil că îi dă să... de la Tunari. Să le facă, facă rodajul. Sanusi și Peter, 18 ani au un doi. E foarte probabil... Lui, să ajungă ca și echipă. Bala Ahmed, că tu de la prima la Olsen ăla pare aceste tunari. Olsen arată puțin altfel, da. Sanusi, 18 ani, mijlocaș de bandă. Ăsta din dreapta, săracul, e mai crescut greu. Ăla nu este ca Markovic, asta vrei să spui. Iar ăla care ăla din stânga are 50 de ani, câți ani are? 48. 18 ani au fiecare dintre ei. Mai era unul la Lazio, dar ăla care avea 76 de ani. Da, aici au care 14. Nu, bine, acolo nu poți să știi, dar mai și glumim, dar nu prea arată. Ăsta seamănă cu Taribo West din stânga. Nu, ăla din stânga pare mai solid. Pare, seamănă la fotbalist, nu? Ăsta o fi mai viteziști din dreapta. Sunt băieți pentru ligile inferioare. Dar uite, nu poți să știi cum iese vreun... Uite, CFR-ul a avut politica asta. Păi când l-a adus pe la înaltul, cum îl chema? La Sina Traore. Traore, ăla era ca băiețașul ăsta din dreapta. Dar înțeleg aici că domnul Varga are unde? În Burkina Faso sau unde are? Da, a făcut un campus. Dă-i pe fanati.ro și o găsești. Burkina Faso este, nu? Icon Alah Academy din Kaduna, Nigeria. Este academia de unde au fost recrutați cei doi noi jucători și pe care Dinamo tocmai i-a câteva mii de dolari sau de euro poți să biletul iei de avion și te faci cu niște fotbaliști. Nu poți să știi ce iese. Bravo, ca strategie foarte bună. Doi jucători tineri. Uite cine a adus, Andrei Balmoș. Balmoș este omul care l-a Moldovan, adus pe alu Moldovan. Corațiu Moldovan la Atletico. Veștile bune spun că vin jucători la Dinamo. Patrick Olsen, un jucător care arată bine. Cum ați reușit să-l aduceți? Într-adevăr, ultima dată în Polonia, unde a fost la Wrocław, cred că. Dar e un jucător care e posibil să vă ajute, mijlocaș central, nu? Păi, noi credem sigur că ne va ajuta. E posibil, într-adevăr, să aibă o adaptare, dar nu cred că e vorba de, va fi de, vorba de adaptare la el, pentru că mentalitatea lui e ceea ce trebuie. Și, cum să zic, a fost alegerea noastră, am avut două opțiuni. Prima opțiune, cumva s-au complicat lucrurile apropo de transfer și atunci el reprezintă o soluție foarte, foarte viabilă pentru ceea ce încercăm noi să jucăm anul ăsta. La fel de adevărat este că astăzi am văzut alți doi jucători prezentați. Vă duceți puțin pe filiera din Africa pe jucători tineri? Da, dar acolo nu e o discuție legată de transferurile pentru echipă în acest moment. Este o discuție despre viitor. Încercăm cumva să vedem dacă în filiera asta putem să găsim talente. Sunt costuri destul de mici pentru un club de primă ligă, ca să putem să ne permitem ca câțiva tineri de acest gen să poată să vină aici și să vadă cum se adaptează fotbalului din România. Și dacă unul dintre ei reușește să facă pasul, înseamnă că deja suntem câștigați. Unul dintre cei mulți care îi aduceți din partea aceea? Deocamdată ne limităm la un număr de 3-4, vedem după aceea dacă continuăm. Dar evident, fiind și pentru noi o primă experiență, încercăm să învățăm foarte multe din aceste transferuri de tinere talente din Africa. Am văzut că ați colaborat la mutările acestea cu Andrei Balmoș, că cu el am văzut poza. Da, da. Agent de jucător care a contribuit decisiv la mutarea lui Horațiu Moldovan la Atletico Madrid. Păi cu Andrei cred că l-am adus pe Horațiu la Rapid acum 5-6 ani, nu știu. Cred. A, când l-ați adus pe Horațiu Moldovan la Rapid, tot cu Andrei Balmoș l-ați adus. Da, da. Și cred că și pe antrenorul de portar de atunci, tot prin Andrei. Da, este un tip la tânăr. Barbă de la Cluj, antrenorul de portar, cum să... Da, uite, nu... Da, cred că de el e vorba. Un tip cu chelios, așa, cu chelios. Cel care a plecat cu Adi Mutu ulterior. Exact. Clujean, da. Da, apropo de Cluj, dezamăgit după ce ați pierdut al doilea meci la Cluj din cele
două meciuri care le-ați pierdut sezonul acesta și la CFR și la Ucluj. Dezamăgit de rezultat, evident. Dezamăgit de rezultat pentru că Dinamo chiar a jucat și a jucat bine, posesie, ocazii. Am și vorbit aici marți, că da, luni seara a jucat, am și vorbit marți de meci. Dinamo chiar a arătat din nou foarte bine, bine spre foarte bine, dar a plecat fără punct din Cluj. Se întâmplă, e un proces. Nu avem cum să câștigăm de fiecare dată, însă eu cred că trebuie remarcat faptul că toți cei care suntem acolo înțelegem acest proces. Și după meci, cred că ați avut parte de niște declarații foarte echilibrate care au subliniat faptul că, de fapt, noi ne dorim să avem o identitate de joc, ne dorim să construim și atâta timp cât reușim să facem astea, până la urmă rezultatul ne afectează, dar nu atât de mult încât să nu muncim mai departe. A mai cerut domnul Copici ceva transferuri acum pe final de perioadă, până luni seara când se închide mercatul la noi? Discutăm această situație specială apropo și de aducerea unui atacant și încercăm să găsim soluții. Vă dați seama că suntem și noi în multe analize acum și încercăm să luăm pentru Dinamo, pentru ceea ce vrem să construim acum și pentru grupul pe care deja l-avem, cele mai bune opțiuni pentru a aduce încă doi jucători. Deci e posibil ca până luni seara Dinamo să mai transfere doi jucători? Încercăm. Unul să fie atacant? Un atacant și un fundaș central. Un atacant și un fundaș central. Sunt jucători din Superliga sau sunt jucători de afară, domnul Niculescu? Analizăm ambele opțiuni, dar mi-e greu să vă dau detalii, vă dați seama. Am înțeles că aveți o listă de anul, m-am dus spre nume pentru că... Nu, sunt liste scurte, dar nu aș putea să vă spun că e cineva de afară sau mai ales să vă spun că e cineva din ligă, pentru că în ligă sunt destul de puține opțiuni. Hai, că Dinamo nu prea aduce din Liga 1, adică n-am prea văzut vreun transfer, dom'le, notabil, important, bun, așa, dar să ia Dinamo din campionat, în general ne surprinde cu Homao, cu Boateng, cu... Deci vin oameni de ăștia surprinzători pe care noi nu-i știm și uite cum e ăsta din Spania, mijlocașul lateral care a intrat câteva minute, are un CV excelent, Soro, da. Soro, păi Soro a jucat Primera Divizion. Da, și sper să ajungă din nou acolo. Probabil că și el asta. Da. Dacă ajunge o să ia și Dinamo niște bănuți pe Soro. Pe cât timp are contract? Pe ce perioadă are contract? 3 ani. Da. Care este obiectivul realist al Dinamo, domnul Niculescu, în acest sezon, după ce ați văzut în aceste prime 8 etape? Nu s-a schimbat obiectivul. Așa cum am declarat, vrem să ne batem pentru play-off. Putem să acceptăm, datorită unor rezultate ca asta sau unor incidente sau evenimente care nu le putem controla, că pot să fim și pe 7 și pe 8, dar ăsta e țelul nostru. Dacă iese mai bine, evident că iese mai bine, dar nu schimbăm obiectivul pentru anul ăsta. Oricum, sunt convins că nu veți mai avea problemele de anul trecut. Aia cred că nu mai intră în discuție. Să mai trăiți cu emoțiile. Evident că pentru asta am luat toate deciziile din vară și deocamdată deciziile noastre din vară și-o dovedesc că au fost cele potrivite. O întrebare care nu știu dacă îmi puteți răspunde. Când va avea Dinamo un jucător convocat de Mircea Ocescu la Național? Nu cred că vă pot răspunde, dar speranța mea era să nu se accidenteze Denis. Exact, de aia. La Denis politic m-am gândit și eu. Și cred că am fi avut un jucător la Naționala Marea României. Da, asta e, piața merge înainte. Ați primit cumva ceva semnale dinspre echipa națională înainte să se accenteze Denis că e pe lista lui Mircea Ocescu? Nu, dar erau discuții în spațiu public, cum că erau doi jucători care puteau să aibă speranțe că în urma unor meciuri bune ar putea să fie pe lista. Da, urmează pentru dumneavoastră 3 meciuri, parcă așa văzusem când am vorbit și cu Florentin Petre, cu 3 antrenori dinamoviști. Sper să nu greșesc, nu? Cu Slobozia. Cel puțin primele două, dar nu știu. Da, păi cu Slobozia la Galați și apoi cu Botoșaniu. Da. Adică Mihalcea, Doinel Munteanu, Ciobotariu. Și l-au avut și pe Claudiu Niculescu. Și l-au avut și pe Claudiu Niculescu în cupă, da. Păi presupun că ambiția lor va fi și mai mare, așa că noi trebuie să ne pregătim și mai atent. Da, meciuri interesante.
Meciuri interesante. Mulțumim mult de tot și sper să faceți și transferurile alea două care le doriți și le dorește și domnul Copici în aceste două, trei zile care au mai rămas pentru a avea lotul așa cum vi-l doriți pentru bătaia din campionat. Vă mulțumesc, o emisiune plăcută în continuare. Mulțumim mult de tot. Zi bună, Andrei Nicolescu, oficialul Dinamo, cu ultimele noutăți despre, despre Dinamo, despre situația accidentărilor. Abdallah, operație ieri. Va lipsi 3-4 săptămâni, asta înseamnă 1,5 până intră în ritm. Așa a fost și la Hrăman. Bordușanu s-a accidentat ieri la meciul România Under 20 cu Germania Under 20. 2-3 după 2-0. 2-0, al doilea gol Musi, am văzut 50 și după aia ne-au întors.